25 august 2024, când se împlinesc 554 de ani de la prima atestare documentară a satului Derska, haideți să continuăm pe aceeași notă cu evenimente care ne vor aduce împreună. Ne-am propus să nu lăsăm această zi să treacă oricum, ci profităm de ocazie și la ceas aniversar aflăm cât mai multe despre trecutul satului nostru. Dar până atunci, vă invit să ne bucurăm și să creăm alte amintiri de neuitat. Să dăm startul acestei noi zile de sărbătoare. Avem onoarea de a-i primi astăzi pe scenă pe cei care, prin talentul și dăruirea lor, păstrează vie muzica noastră populară autentică de aici, din județul Botoșani. Orchestra populară Rapsozii Botoșanilor Ioan Cogulă, ansamblu folcloric de prestigiu cu o istorie impresionantă, a fost fondată în anul 1970 și a devenit un simbol al culturii folclorice din nordul Moldovei, care, de-a lungul anilor, a adus bucurie și mândrie în sufletele românilor de pretutindeni. Cu un repertoriu bogat, care reflectă tradițiile și obiceiurile strămoșești, Rapsozii Botoșanilor ne vor purta prin cântece și jocuri care au răsunat în inimile generațiilor trecute și continuă să ne încânte și astăzi. Sunt adevărați ambasadori ai culturii populare românești și ne vor oferi o incursiune în mijlocul folclorului nostru. Așadar, haideți să primim cu aplauze Orchestra Populară Rapsozii Botoșanilor Ioan Cogulă! Thank you.
Bună ziua și bine v-am găsit! Orchestra Populară Rapsozii Botoșanilor, Ioan Cobâlă, vă prezintă spectacolul Cântece de pe la noi. Vor cânta pentru dumneavoastră soliștii vocali și instrumentiști ai orchestrei. Dirijor Ioan Olăieru, manager Dan Doboș, vă dorim vizionare plăcută. Pentru început cântă pentru dumneavoastră o tânără interpretă, Amalia Șarpe. Yeah.
Mulțumesc frumos! Thank you.
10, de pe malul Prutului, intră în scenă Petronela Rusu. Dați drumul la Chișoară, dați drumul la Chișoară, poți să-mi apinu. Oi, că păi simt care
scenă o îndrăgită interpretă, Loredana Călin. Thank you.
Botoșanilor Ioan Cobâlă continuă spectacolul de astăzi cu instrumentistul Alexandru Todirel Marin. Să-l aplaudăm cu drag!
nostru cu îndrăgitul interpret, Constantin Petrescu, pentru dumneavoastră cu drag. V-am găsit, oameni frumoși. Hai, nu, micu, voie bună, să petrecem împreună. Thank you.
Și-mi vin la altar pentru vinul, e la joc. Știi dacă joacă,
cântarișelor, să-ți paharul dulci vinul, să trăiască tot românul. Așa! Așa-i sârba la români, haideți oameni buni, rădi inima, că mică cu muzica, cu șop și cu vestenii și cu omenii, sârba să jucăm, să ne bucurăm. Așa-i sârba la români, haideți oameni buni, rădi inima, că mică cu muzica, cu șop și cu vestenii și cu omenii, sârba să jucăm, să ne bucurăm. Uite așa, ăsta e românul, mândru și-o bucat, de cum să fai curat. Faci în pierd și voi bună de la sărbători, cu prieteni dragi, cu frate și surori. Păi uite așa, ăsta e românul, știi să te treacă și la joc să treacă. Și unii lăutari că te primul îi lașă, ui știi dacă își joacă, are și noroc. Vă mulțumim din suflet. Dragi prieteni, spectacolul Rapsozilor continuă. De această dată vine în fața dumneavoastră un instrumentist de excepție, la vioară Oleg Sakaliuk.
Vă mulțumim frumos! Rapsozii Botoșanilor, Ioan Pabâlea, vă mulțumește pentru prezență, pentru aplauze, vă dorim mult.